am ancora în cer prin har. Filipeni capitolul 3, versetul 20. Dar cetățenia noastră este în ceruri, de unde și așteptăm ca mântuitor pe Domnul Iisus Hristos. Am ancora în cer prin har și nu mai bâjbâi în zadar prin lumea de gunoaie, unde e doar foc de paie. Domnul Iisus e stânca mea, să bată vânturi cât or vrea. Deloc nu mă vor clătina, căci El e cetățuia mea. Am ancora în cer la El, furtun să vină fel de fel. Sunt pe pământ în turma Lui, El nu permite nimănui să-i smulgă vreo mioară. Deci tot ce mă înconjoară e sub controlul Lui divin. Sunt ocrotit de El de plin. Am ancora în cer în El, să vină vânturi de orice fel. Sunt pe pământ doar călător, iar El mă duce la izvor. Sunt sub controlul Său divin. El nu mă adapă cu pelin, căci El este izvorul meu. Suntem ascunși în Dumnezeu. Chiar dacă îngăduie furtună, ea prevestește vreme bună, căci ancora e sus în cer și acolo nu merg cei ce pierd, ci cei răscumpărați de El cu sânge sfânt. A fost și miel, dar și păstor, păstorul bun. Convins de El, cu dor o spun, curând va poposi cu norii, voi ancora cu El în glorii. Amin.